Lămurește-mă cu Budescu? Ce e cu mesajele acelea? Deci că cu... slim fit, mă, noi a avut maleta aia. A avut maleta aia. Nu e chiar slim fit. Niște cute maleta, nu l-ați văzut ieri în vestiar când era dezbrăcat după saunul și după bazin. E perfect. Dar Budescu. Mesajele lui Budescu? Mesajele în tonul caracteristic, pentru că știm că este un magician și un om care face spectacol. Se lasă la vară? Ce? Mai joacă încă 3 ani. Într-un Petrolul Nou cu copii? Cu... Da, uite că o exclusivitate pe care am dat-o aici la Fanatic pe 6 s-a întâmplat și ieri au fost, din informațiile mele, discuții împreună cu membrii Consiliului de Administrație și membrii AGA, cei care dețin aceste Petrolul 52, clubul, și se pare că lucrurile se vor îndrepta în sfârșit. Avem și noi speranțe că vom termina campionatul și sperăm pe un loc deasupra locurilor de retrogradare și că lucrurile din punct de vedere financiar se vor rezolva. Așteptăm conferința de presă de mâine, am înțeles că este conferința de presă.